Bun găsit, dragii mei! Bun găsit la citirea zilei de joi, 9 noiembrie. Vă readuc aminte, găsiți în descrierea videoclipului minutul și zodia de care sunteți interesați. Eu voi începe cu berbecul. Ce mesaje au berbecii pentru ziua de joi, 9 noiembrie? Văd că aveți aici o plecare, poate lăsați ceva în urmă. Vine o șansă care vă surâde. Aș spune eu chiar vă schimbă norocul, destinul pentru mulți dintre voi. Dar sunteți cumva puși în situația în care e nevoie să renunțați la ceva, să renunțați la trecut, să renunțați poate la un vechi job, poate la o veche relație. Depinde acum de fiecare. Haideți să vedem la ce sau ce lăsați aici în urmă. Lăsați în urmă un rege de bâte. Poate este o persoană căreia îi întoarceți spatele, un berbec, un leu segetător. O persoană poate cu puțin cam mult orgoliu și iată se pare că încercați un pic să impuneți ceva, să puneți poate niște limite. Aș spune că va călca cu ceva pe coadă poate acest rege de bâte. Poate fi oricine din viața ta, poate este cineva din familie, poate e un prieten, poate e un șef, cine știe. Ei bine, cumva lăsați în spate această persoană, poate sunteți mai nepăsători față de această persoană și vă preluați cumva conducerea vieții voastre. Aflați aici un adevăr, se impune o discuție, iată, poate o discuție lipsită de tact. Vă spuneți niște adevăruri dureroase, dar ai să privești toată situația asta ca o șansă. Cumva ceva de genul, bine măcar că știu adevărul acum și știu ce am de făcut, poate chiar decizia de a lăsa în spate această persoană, de a vă detașa de această persoană, vine în urma informațiilor pe care le aflați. Ei bine, aș spune că aveți parte aici de un nou început. Este o situație destul de dificilă, adică vă este destul de greu, nu e o situație ușoară. Din ce văd eu aici, e împovărătoare situația pentru voi, dar viziunea voastră se schimbă. Poate ați ridicat prea mult în slăvi această persoană, poate ați crezut-o mult prea valoroasă decât era de fapt. Este cu siguranță o decizie care vine în avantajul vostru, pentru că am aici roata destinului. Poate chiar era o situație destinată să se întâmple. Ei bine, nu e doar o situație pur și simplu, ci îți va schimba și multe credințe pe care tu le-ai avut, în general, poate despre oameni sau despre această persoană. E o situație neprevăzută, aș spune, pentru mulți dintre voi. Este o situație la care nu v-ați fi așteptat. Dar cărțile vă sfătuiesc să mergeți mai departe, pentru că simțiți nevoia de a merge mai departe. Lucrurile se vor liniști, poate chiar se acumulase prea multă tensiune, așa o văd eu, între tine și această persoană și cumva acum e ca și când a dat oala în foc. Lucrează cu emoțiile tale, posibil să fie aici destul de mulți nervi, avem niște emoții destul de agresive pe care le puteți avea, lucrați cu aceste emoții și încercați să fiți cât de cât temperați. Pentru că e posibil ca lucrurile să degenereze din ceea ce văd eu prin sfaturile pe care vi le dau cărțile și mesajele pe care ni le-au transmis. Mergem mai departe cu zodia Taur. Ia să vedem ziua de joi cu ce vine la zodia Taur. Aici vedem că aveți o izbândă. Este, dacă vreți, un succes care vine pentru că ați știut să vă vedeți interesul propriu. Poate fi un moment în care impuneți niște limite sănătoase, o hotărâre pe care ați luat-o, poate este o modalitate prin care vă impuneți în fața celorlalți pentru că ați început să vă știți valoarea. În felul acesta ai să simți mult mai multă apreciere. Știți că de multe ori când suntem buni, suntem luați de fraieri. În momentul în care încercăm și știm că avem o valoare și punem niște limite sănătoase, suntem mult mai respectați de ceilalți.
Vedem aici o discuție și la voi, posibil să vină cineva către voi sau voi să mergeți din dorința de a clarifica ceva cu o anume persoană din viața voastră. Dar văd și o reținere din partea voastră aici. E cumva o dorință foarte mare de a ști, e o curiozitate pe care văd că o aveți aici, o curiozitate care vine parcă la pachet cu multă neliniște, cu agitație pentru voi în această zi, dar în același timp sunteți destul de dificil de mutat din locul vostru. Să nu uităm că Taurul este o zodie fixă. Vedem că lucrurile se pot îmbunătăți odată cu această discuție pe care o puteți avea. Iată, se schimbă cumva, dacă vreți, energia discuției dintre tine și o anumită persoană. Poate această regină de spade ești ca energie tu în această zi sau poate este energia unei persoane cu care tu ai de-a face. Poate este o zi în care reușești să închizi gura cuiva prin informațiile pe care le ai sau poate este o discuție clarificatoare cu o anume persoană din viața ta care poate a înțeles lucrurile greșit, pentru că văd totuși aici o ameliorare, da? Văd aici o îmbunătățire a dialogului între tine și această persoană. Ei bine, veți vedea cu siguranță despre ce este vorba la momentul potrivit. Important e că se va dovedi a fi un real succes această discuție. Lucrurile vin și la voi, se pare destul de neprevăzut, poate chiar nu vă așteptați să aveți parte de această discuție, dar n-ai niciun motiv de teamă, ne spun cărțile. Lucrurile se aranjează întotdeauna exact așa cum trebuie să se așeze pentru binele tuturor. Dar fii autentic, fii real sau exact așa cum ești, în mod natural, exact așa cum ești tu cu tine în casă. Nu încerca să maschezi ceea ce poate de multe ori este evident la multă lume. Da, o zi minunată, dragii mei, mergem mai departe cu zodia Gemeni. Gemenii, pentru ziua de joi, 9 noiembrie. Ia să vedem ce mesaj avem pentru Gemeni. Treiul de cupe ne arată aici o revedere, o reuniune pe care o puteți avea. Poate chiar un eveniment ce merită sărbătorit pentru voi. Dar ia să vedem despre ce este vorba, ce ați putea să sărbătoriți. O transformare. Este poate o situație de final care aduce cu sine un nou început, pentru că moartea ne vorbește de renaștere, da? S-a terminat, s-a încheiat cu ceva din trecutul tău și se pare că ai parte acum de o renaștere, poate o îmbunătățire a situației tale financiare, un succes financiar care aduce clar o transformare a vieții tale. Poate vorbim de o îmbunătățire a unei situații din familia ta ce merită sărbătorită. Iată, optul de monede ne arată aici că ai depus eforturi, ai muncit. Este, dacă vrei, un eveniment care a venit cu succes, dar e un succes bine meritat. E în urma muncii pe care tu ai depus-o. Posibil ca aici să fie vorba de bani. Aflați și toate informațiile de care aveți nevoie. Este posibil ca unii dintre voi să aveți parte de, nu știu, o zi în care vă înscrieți la un curs sau poate primiți un răspuns că sunteți acceptați să faceți parte dintr-un curs sau să fiți incluși într-un grup, să spunem, care vă poate ajuta să măiestriți nu știu, personalitatea voastră, poate meseria voastră și așa mai departe, pentru că văd aici o dorință foarte mare de evoluție prin munca proprie. O situație destul de obositoare, aș spune, pentru tine, această moarte și renaștere. O situație care te face cumva să fii și destul de precaută. Ești și într-un punct în care oboseala, aș spune cuvântul, cred că pentru mulți dintre voi, dar merită efortul sau cel puțin în această zi veți primi semnele că merită efortul și chiar dacă vei spune, băi, dar eu nu mai pot, o să te gândești la care este interesul tău și o să spui, pe interesul meu e să duc la bun sfârșit treaba asta și am să o duc la bun sfârșit.
Dragii mei, este o zi cu o reușită, o zi în care, chiar dacă vă simțiți epuizați, satisfacția va fi una foarte, foarte mare. Deci nu pot să cred. Este același lucru care a căzut și la celelalte 3 zodii pe care le-am avut până acum. Este o mare oportunitate pentru voi și nu știu de ce simt eu că astea, informațiile astea de aici, vă ajută să mergeți mai departe și să credeți că se poate realiza. Adică, poate, de multe ori pornim pe un drum și avem tendința de a renunța, că nu o să iasă, că nu știu dacă merge și așa mai departe. Ei bine, la voi aici văd că ce aflați în ziua asta vă determină să mergeți mai departe, să mai puteți, chiar dacă spuneți în momentul ăsta că nu mai puteți. Dragilor, eu cred că suntem cumva conduși pe un drum al regenerării, foarte mulți dintre noi. Unii, bineînțeles, au nevoie de această regenerare în relațiile de iubire, în familii, în aspectul financiar și așa mai departe. Dar cu certitudine ne mai lasă și pe noi un pic energiile astea și ușor, ușor ne pune pe calea care ne este cea mai bună până la urmă. Dragilor, este o iluminare pentru voi aici, o conștientizare, așa cum am spus, că de fapt lucrurile se pot împlini și pot ajunge acolo unde voi vă doriți. O realizare, dacă vreți, o câștigare a unei prime bătălii. N-ai câștigat încă războiul, dar vine și acel câștig. Mergem mai departe cu zodia Rac. Ia să vedem la răcușori care este mesajul zilei. Avem aici o decizie luată sau o decizie legată de o împăcare, de fericirea relației voastre. Ia să vedem care ar fi opțiunile relației sau deciziei pe care voi le aveți. Decizia ar fi una legată de familie, poate de aspectul financiar pentru unii dintre voi. Ce să fac? Lupt în continuare împotriva sau sunt în continuare în defensivă sau aleg această destinație deja cumva făcută? V-a obosit, o situație obositoare. Pentru unii oboseala vine din cadrul familiei, din ce se întâmplă în familia ta. Acum, pentru alții dintre voi, cred că oboseala asta ține de bani, poate v-a copleșit, nu știu, problema asta financiară, poate multe cheltuieli în ultima perioadă. Dar eu văd că ziua asta vine cu o schimbare pozitivă în viața voastră. Roata norocului arată că aveți șansa să primiți banii de care aveți nevoie și să nu mai fiți nevoiți să vă uitați la fiecare leuț pe care îl cheltuiți. Este o renaștere, dacă vreți, o renaștere poate a energiei din familia ta, se restabilește o liniște, se rezolvă o problemă de familie pentru unii dintre voi sau o problemă financiară care afecta cumva toată familia. Eu văd aici o mare, mare bucurie că s-a pus punct unei situații care v-a ținut încordați sau agitați în ultima perioadă și aveți motive clare de speranță că lucrurile se schimbă într-un mod cât se poate de pozitiv. Poate fi și o împăcare cu cineva, poate fi și o eliberare de probleme pentru alții dintre voi și așa mai departe. Ieșiți din zona de confort. Dacă vreți, cumva acest mesaj ne spune că relația, familia voastră, aspectul financiar, ce problemă ați avut voi aici, trece la o etapă superioară, trece la alt nivel. Puteți mai mult de atât. V-ați luptat pentru asta și iată că vine și câștigul. Da, sunt exagerat de multe, n-am cum să le las pe toate. S-au întors, probabil cineva e foarte grăbit. Lucrurile se liniștesc în viața voastră, ne spun îngerii, și oracolul îți spune clar să îmbrățișezi sau să te bucuri de acest flux al vieții.
Întotdeauna în viață e bine să știm că viața n-are cum să fie doar minunată sau doar rău. La fel de bine trebuie să fim conștienți și când suntem jos, că vine momentul ăla în care ne urcăm sus iarăși, dar la fel de mult trebuie să fim conștienți că și când e bine, vor mai veni și provocări. N-are cum să rămână totul doar acolo bine. Numai că e important noi să ne rugăm să facem față cu brio provocărilor care vin și să învățăm repede ce avem de învățat de acolo. Mergem mai departe cu zodia Leu. Leii pentru joi 9 noiembrie. Ia să vedem ce au leuții aici. Gânduri negative, legate poate de o ofertă, de iubire. Cine știe? Gânduri negative legate de un scandal, legate de un conflict pe care l-ați avut în viața voastră. Poate e o pierdere aici pentru unii dintre voi. Dar să știți că în această zi lucrurile pot fi văzute dintr-o altă perspectivă. Dacă gândurile negative v-au copleșit legate de un scandal, eu cred că în ziua asta aveți capacitatea să vedeți că de fapt a fost tot răul spre bine. Pentru că veți fi foarte încântați. E pentru unii dintre voi o despărțire în care poate a intervenit o persoană sau mai multe persoane, eu știu, sau băga neamurile, sau poate a intervenit o a treia persoană între voi. Și ați avut o despărțire, parte de o despărțire, poate de o rupere în viața voastră, de un necaz, să spunem, care v-a menținut perioada de timp în niște gânduri negative. Că ai fost abandonat, că îți lipsește aia, că îți lipsește ailaltă. Lucrurile se schimbă pentru voi în această zi pentru că văd că reușiți să vă detașați de problemă. Și cum reușiți voi să vă detașați? Reușiți pentru că vine către voi o persoană. Pentru unii poate să fie o persoană nouă care vă umple sufletul de bucurie, vi se împlinește o dorință. Pentru alții dintre voi poate fi vorba de ameliorarea unui conflict poate cu aceste persoane. Poate chiar una din acele persoane cu care v-ați certat vine către voi cu vorbă bună, cu înțelegere, astfel încât să rezolvați această problemă. La unii poate fi legat de o problemă de familie sau de bani, cine știe, la unii dintre voi, dar să știți că se calmează lucrurile, se vindecă. Avem aici rana provocată de situația care a fost creată și uitați cum lăsați în spate toată acea problemă, lăsați în spate conflictele, vorbele urâte și așa mai departe. Și ușor, ușor începeți să vedeți că lucrurile se îmbunătățesc. Aveți răbdare, vă spun cărțile, pentru că și procesul ăsta de vindecare durează. Așa cum de multe ori ne tăiem cu ceva la mână și avem nevoie de timp să se vindece, la fel e și cu rana sufletească. Îngerii ne spun aici nu mai stați în gândurile negative, pentru că e clar că dacă tu rămâi în gândurile alea negative, nu ai cum să atragi în viața ta schimbarea, rămânând în aceeași stare. E important, iată, să-ți dai voie. Mergi, trăiește. Da, ok, și să spunem, să presupunem că ai fost abandonat, că ai fost poate înșelat, că ai fost poate țepuit de niște bani și așa mai departe. Nu contează ce ți s-a întâmplat. Mergi mai departe cu viața ta și fii conștient că schimbarea vine. N-ai cum să rămâi acolo. Și întotdeauna Dumnezeu face dreptate. Mergem mai departe, dragii mei, cu zodia Fecioară. Fecioarele în ziua de joi 9 noiembrie. Fecioarele văd că se gândesc aici la un rege de bâte. Hai să vedem care-i treaba, că sunteți foarte gânditori. Cu gândul poate la cineva în berbec, leu săgetător, la o persoană care poate are un orgoliu cât casa. La o trădare vă gândiți pe care v-a făcut-o acest rege. E un abandon pe care l-a produs, care v-a durut foarte, foarte tare și voi încă sunteți acolo cu gândul sau văd că vă încercați să găsiți niște răspunsuri. De ce m-a trădat? De ce m-a înșelat? De ce m-a abandonat?
revelații secrete care ar putea să iasă la suprafață și să vă rănească mult mai tare. Păi, dacă voi ați rămas aici în starea asta de victimă, normal că lucrurile n-au cum să stea altfel. Cumva simt aici ca voi aveți niște așteptări ca lucrurile să se înrăutățească și pentru aceia dintre voi care v-ați regăsit în etalare, pentru că sigur etalarea e pentru cineva, dacă tu în continuare stai în gândurile alea negative și te gândești că o să mai afli cine știe ce secret care o să te doară și așa mai departe, fii convinsă că asta vei afla. Pentru că văd aici că se creează un blocaj. Dacă până acum te gândeai la un viitor, parcă se blochează acolo tot și nu știi ce să mai crezi. Vei fi așa, un du-te vino cu emoțiile. Nu o să știi dacă se mai poate repara, dacă nu se mai poate repara. Pur și simplu pentru voi, fecioarele, văd mâine, așa, o zi din aia, că rămâi mască de o chestie pe care tu ai putea să o afli și efectiv nu știi ce ai putea să faci. Doar eventual să spui niște întrebări, de ce eu, de ce mie, dar nu e întrebarea corectă. Cumva cărțile îți spun să te decizi ce vrei de la viața asta. Rămâi acolo sau vrei să mergi mai departe cu viața ta, că chiar dacă ți s-a întâmplat treaba asta, nu înseamnă că viața ta s-a terminat. Vezi că ești pregătită de o nouă viață, numai că tu trebuie să iei o decizie. Rămâi în continuare să stai să plângi după trecut sau mergi mai departe. Poate că și dacă ți se întâmplă treburile astea, adică mai vine o piatră, mai vine un necaz, înseamnă că tu trebuie să pleci de acolo. E altă cale pentru tine. Găsește-ți un echilibru și întreabă-te ce-ți dorești cu adevărat. Pentru că eu văd aici că tu ai o energie de on-off. Ba pleci, ba stai, ba pleci, ba stai. Nu știi ce să faci. Ai câteodată așa impulsul ăla să spui gata, am terminat-o, nu mă mai gândesc, nu mai fac, nu mai dreg, dar ai momente când te întorci din drum și bineînțeles că cam dai peste cap manifestarea dorințelor tale. Mergem mai departe cu zodia Balanță. Ia să vedem la Balanțe. Vedem aici o mare satisfacție. E ca și când spui, bă, am așteptat, dar n-am așteptat degeaba. Vedem că așteptările tale cumva se concretizează, dacă vrei, din moment ce ești atât de mulțumită. Se schimbă ceva în mentalitatea ta și s-ar putea ca schimbarea asta să te facă să vezi diferit situația unui conflict, a unui eveniment care poate te-a pus așa în așteptare, într-o pauză. Eu cred că tu te-ai certat cu cineva și ai așteptat momentul ăsta. Ori vine cineva către tine, ori schimbi tu direcția. Pentru că văd aici o nevoie de a merge mai departe, nu mai merge să stai. Și îți iei inima în dinți și ai parte de un nou început. Eu văd aici o decizie luată rațional, mental, de a pleca dintr-o situație. Nu știu acum câți dintre voi vă identificați, dar cred că ați așteptat prea mult ceva să se întâmple și nu s-a întâmplat. Și în această zi, circumstanțele, viața vă creează oportunitate să o luați de la zero. Poate ați așteptat prea mult timp să se întoarcă cineva în viața voastră. Poate ați așteptat prea mult răspunsul pentru un job sau să primiți niște bani sau știu eu ce ați așteptat. Ei bine, în această zi, situația vă face să spuneți gata, am așteptat destul, merg mai departe cu viața mea, las trecutul ăsta în spate și indiferent ce mă așteaptă de acum încolo, măcar mă bucur de viață sau încep să schimb un pic peisajul. E o nevoie de vindecare pentru mulți dintre voi, pentru că așteptarea asta eu cred că nu vă mai mulțumește. Optul de cupe este cartea celui nemulțumit în ceea ce este acum și pleacă mai departe să caute o mulțumire, o împlinire. Și o să fii foarte mulțumită că ai curajul și îndrăzneala de a o lua de la zero.
E și un compromis, poate, pentru tine, e ca și când, nu știu, te consideri un pic și înfrânt că n-ai ieșit ce ai vrut tu din spate, da? Și poate fi considerat de tine un compromis, dar știi în același timp că n-ai niciun motiv de teamă pentru ceea ce te așteaptă de acum încolo. Bravo! Foarte înțeleaptă, să spunem așa, decizia. Și cărțile te sfătuiesc să strălucești, să arăți ceea ce poți tu cu adevărat, să ai încredere în tine că va fi exact așa cum tu îți dorești. Mai ales dacă știi că chiar ai așteptat prea mult timp schimbarea și ea nu a venit, ia tu inițiativa și fă schimbarea. Mergem mai departe cu zodia Scorpion. Scorpionii pentru joi 9 noiembrie. Optul de monede, Doamne, cavalerul de monede. Citisem aici jos și nu știu de ce mi-a venit să spun optul de monede. Poate e ceva cu munca la unii dintre voi, că mă gândesc eu că nu întâmplător vin așa vorbele astea. Ei bine, și voi aici s-ar putea să aveți parte de un drum. Vi se oferă ceva sau sunteți invitați, poate să plecați undeva, într-un mod total neașteptat. Iată, avem cavalerul de spade, de monede și de cupe. E, dacă vreți, posibil o invitație din aia în care ai de toate. Și explicații, și bani, și iubire. Acum văd posibilitatea de a avea acest 3 în 1, știi? Care te va echilibra, te va face să înțelegi că tot ce a fost mai rău sau trecutul tău cumva rămâne în spate. Te eliberezi de un trecut și în felul acesta reușești să aduci mai mult echilibru în viața ta. Dragilor, eu cred că mulți dintre voi aici aveți o teamă de schimbare. Este o schimbare care o să vă creeze și ceva conflicte interioare. Mulți dintre voi lăsați în spate ideea că v-ați putea împăca cu cineva. Lăsați în spate poate ideea că vroiați să discutați, că vroiați să clarificați. Eu cred că renunțați. O să fie o zi dintre aia în care vei crede în karmă, fiecare cum își așterne așa doarme și Dumnezeu va plăti tuturor ceea ce merită. Eu merg mai departe cu viața mea și mă eliberez de tot ce a fost acolo. Și chiar dacă e o modalitate prin care tu ți iei jucăriile și pleci și nu mai răspunzi răului cu rău, nu mai răspunzi provocărilor din viața ta, pentru tine va fi o situație din care cu siguranță vei avea de câștigat. Te îndepărtezi pur și simplu de așteptări, te îndepărtezi de oameni care au creat, să spunem, tot felul de dezechilibre în viața ta. Că pot fi prieteni, că sunt din familie, că sunt... nu contează, dar tu reușești să pleci din situațiile alea. Nu mai vrei să faci niciun fel de compromis. Indiferent pentru ce, că poate, nu știu, te-ai compromis și ai stat acolo pentru bani, poate te-ai compromis și ai stat acolo ca să nu pierzi iubirea și așa mai departe. Iei hotărârea să lași totul în spate. Curaj, dragilor! Sfatul pentru voi e să aveți curaj, putere de iertare și inițiativa de a merge mai departe. Tot 3 mesaje au venit, nici nu știu dacă sunt aceleași, dar cu siguranță ele trebuiesc citite. Uită-te după semne, se va îmbunătăți situația și ai un da. Daul ăsta cred că se referă la întrebarea multora dintre voi dacă să plecați sau nu. Iată, eliberați-vă blocajele și crede în divinitate. Cel mai probabil, faptul că ai stat până acum, știu eu, într-o astfel de situație, e pentru că totul părea blocat. Dar în această zi se deblochează prin ofertele pe care le primești, prin informațiile de care vei dispune, totul se deblochează. Săgetătorul. În ziua de joi, 9 noiembrie.
Ei bine, voi aici vă că sperați ca lucrurile să evolueze, să treacă la un nivel superior în viața voastră, dar momentan situația nu e convenabilă sau cel puțin voi strâmbați din nas. Nu vă place ce vedeți aici. Dar cu niște vești, cu niște bănuți, poate de care aveți nevoie, lucrurile ar putea să se rezolve. Eu cred că unii primiți o ofertă de contract nou, de poate, nu știu, un angajament nou din partea unei persoane. E ca și când cineva vă promite ceva în această zi, da? Vă promite ceva mai sigur, mai stabil și eu cred că tu aveai nevoie în mod expres pentru că văd aici ceva ce picase în viața ta. Iar această promisiune pe care o poți avea în această zi este promisiunea ce creează fundamentul noii tale vieți. Dar văd că momentan nu-ți convin toate datele contractului. E o ofertă pe care posibil tu să o refuzi sau să o negociezi, aș mai spune eu. Dar este ceva ce te scoate pe tine din zona în care ai stat până acum. O zonă cu siguranță în care nu ți-a plăcut, o zonă în care, din care tu știai că e nevoie să faci niște pași ca să ieși de aici. Dragii mei, cu alte cuvinte, veți negocia în această zi punctele sau subpunctele unui contract din viața voastră. Că e contract de căsătorie, că e contract de muncă, că e un business, veți negocia acest contract. Încredere, vă spun îngerii, și răbdare este sfatul pentru voi. Uite-te pe partea de lumină, uite-te la părțile pozitive, că dacă tu te concentrezi pe partea aia întunecată, s-ar putea să nu vezi lumina. Așa că încearcă să-ți ridici ochii și să privești imaginea de ansamblu. Că dacă vrei să cauți toate bubele, le găsești. Capricornul, în ziua de joi, 9 noiembrie. Capricornii aici regretă ceva. Ia să vedem ce regretați, pentru că văd și o regină de monede. Pentru bărbați, dacă sunteți bărbați, posibil regretați o femeie foarte focoasă care a plecat din viața voastră. O femeie care posibil să vă fi învățat ce înseamnă iubirea. Iar acum voi așteptați și văd că încercați să găsiți niște răspunsuri. Voi vedeați perechea perfectă și probabil asta și era. Ce s-a întâmplat voi știți, dar vă văd aici regretând amarnic cele întâmplate. Poate fi vorba de, nu știu, o situație în care ai îndrăzni, să spunem, dar e o situație așa care nu prea o gândești. Mergi așa mult pe încredere. Faci nu știu, un gest poate nesăbuit, dai un mesaj pe care poate n-ar trebui să-l dai. Cărțile mi-arată mie că ar putea fi o schimbare pozitivă nebunia asta la care tu te gândești. Ar schimba un pic situația ta. Dar acum, bineînțeles că totul depinde de tine, mai ales că tu știi de când aștepți aici ca lucrurile să se schimbe, pentru că eu văd că tu regreți foarte tare un echilibru pierdut, regreți foarte tare o persoană dragă pe care posibil să fi pierdut-o. În această zi îndrăznești și ai inițiativa schimbării. Și să știi că, paradoxal, o să se deschidă ușa, îți răspunde la telefon, îți răspunde, nu știu, la mesaje și așa mai departe. Dar e foarte important ca tu să schimbi percepția ta despre omul ăsta, femeia asta. Că dacă tu în continuare vezi o femeie inabordabilă sau un bărbat inabordabil, puternic, puternică, ce e imposibil de schimbat, să știi că așa vei primi răspunsurile. Încearcă să îmbunătățești un pic imaginea din capul tău acestei persoane. Uită-te la imaginea mare de ansamblu și să știi că totul depinde de tine în situația asta. Acum,
văd regrete aici. Tu știi dacă ai greșit cu ceva sau poate îți aloci o anumită vină. Dacă știi că ai și tu parte de vină aici, din ce s-a întâmplat și poți schimba situația, decizia îți aparține. Mergem mai departe, dragilor, cu vărsătorii. Pentru vărsători, ziua de joi, văd aici că vă faceți griji că cineva ar putea să vă trădeze. De ce? Pentru că sunteți într-o pauză. Cred că sunteți într-o pauză destul de enervantă și cred că aveți teama că ați putea fi trădați poate într-un moment de slăbiciune, într-un moment poate în care se îmbată și așa mai departe. Doamne, văd că nu ai închis un ochi toată noaptea, pentru că ai aici, nu știu, un rege de cupe care ți-a arătat iubirea, ți-a oferit iubirea. Să știi că ar putea veni către tine, chiar dacă tu la momentul ăsta îți faci mari griji, ba chiar ești obsedată de această persoană, de această pauză. Ar putea fi ziua fericită în care primești un mesaj, te bucură foarte tare și ce mai văd eu? Văd că vei afla adevărul, vei avea poate o discuție care să scoată la iveală adevărul despre un posibil trio care te-a făcut pe tine să te simți trădat, trădată. Dacă te și regăsești în citire, e clar că citirea este pentru tine. Dacă ai simțit trădarea printr-o a treia persoană și ai fost și într-o pauză cu persoana ta, să știi că vine către tine și îți dă niște explicații clarificatoare legate de ce s-a întâmplat. E un punct și de la capăt pentru foarte mulți dintre voi și să știți, clarificările, da, pot pune punct unor discuții interminabile din viața noastră și ne pot ajuta să o luăm de la capăt. Nu te grăbi, ia-o ușor, nu trage concluzii pripite, îți spun îngerii, și deschide-te sau fii deschis către schimbare. Și aici mi-a venit în cap ideea de eu n-am să accept în viața mea. Vai! Exact de câte ori am spus lucrul ăsta, fix în situațiile alea m-a pus Doamne și Doamne ce le-am mai acceptat. Chiar dacă credeam că nu o să le accept niciodată. Bun, mergem mai departe, dragii mei, cu zodia pești. Ia să vedem la pești care ar fi mesajul zilei de joi. Voi aici vă că munciți să acoperiți un pic un gol financiar, dar este o muncă din iubire, pentru iubire sau pentru familia voastră. Și schimbările, să știți că se văd sau încep să se vadă în această zi și se mai calmează, vă mai temperați, vă mai liniștiți când vedeți că încep să se vadă rezultatele muncii voastre. Și la viitor vă puteți uita parcă diferit decât ați făcut-o până acum. Peștii au o îmbunătățire financiară aici și văd posibilitatea ca voi să vă echilibrați. Dragii mei, cred că mulți dintre voi vă mai luați un job și în felul acesta puteți avea parte de o îmbunătățire a aspectului financiar, pentru că mulți bani sunt aici la mijloc. Eu cred că vrei să-ți iei ceva, ai niște planuri de viitor, dar până acum îți era greu pentru că nu te ajungeai poate cu banii de la o lună la alta. În schimb, cu cel de-al doilea job, chiar dacă dezechilibru din punct de vedere al programului se va crea, știi clar că îți aduce posibilitatea să ajungi la ceea ce îți dorești. Pentru că, iată-te, te uiți în viitor și așteptările tale cumva devin și realiste. Bă, uite, o să am salariu atât, strâng atât și știu că, uite, mi-iau mașina pe care o vreau, mi-iau casa pe care o vreau și așa mai departe. Îți obții independența financiară pe care tu ți-o dorești. Dacă e vorba de vreo relație, bineînțeles că putem adapta și putem să ne gândim la același lucru. Dacă n-ai văzut viitor în relația asta până acum, faptul că lucrurile se așează, vezi altfel.
Important e să ai încredere în tine și în câteva luni de zile este realizabil planul ăsta pe care îl ai tu aici pe termen lung. Dar trebuie să avem răbdare, nu? Și încredere în noi că se poate. Iată, respiră, ia-o încet, fără grabă, pentru că se poate. Totul se poate, dacă ne dorim cu adevărat. Dragii mei, vă mulțumesc din suflet pentru că mă urmăriți zi de zi. Mă bucur că înseamnă ceva pentru voi mesajele mele. Mă bucur că îmi apreciați munca de zi cu zi. Vă pup și vă urez o zi minunată. Pa, pa!